She likes fashion. She likes fashion. Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube după aproape 2 ani de zile. Astăzi vreau să vorbim despre cum să ne îmbrăcăm ca să părem mai slabe. Poate vă întrebați de ce vorbesc tocmai eu, care sunt deja slabă, dar pot să vă spun că lucrez de peste 7 ani de zile în industria modei. Am un atelier de creație vestimentară și întrebarea care mi se adresează cel mai des este ce să port ca să par mai slabă. Vreau să vă spun că nimeni nu este perfect și chiar și astea slabe avem complexele noastre. Dar astăzi vreau să răspund la întrebarea anterioară și sper că acest filmuleț să vă fie de folos. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să ne alegem mărimea potrivită la lenjeria intimă. Sutienul și chilotul prea strâns vor crea niște defecte deranjante în jurul lor. Chiar dacă acele crețuri nu există în realitate, sutienul prea strâns sau chilotul vor evidenția acel defect. Bluzele sau cămășile, dacă sunt prea strâmte, vor evidenția rotunjimea sau colăceii. De aceea este important la fel să ne alegem mărimea exactă. Dacă sunt prea lălâi, te vor face să pari mai robustă decât ești. 3. Niciodată fusta prea scurtă. Pentru a evidenția frumos talia și a ascunde șoldurile, fusta trebuie să fie de o lungime medie, semicloș, dintr-un material semidur, precum ducesul sau taftaua elastică. Modelul pană, ușor încrețit, este ideal pentru persoanele cu un abdomen plat și cu șolduri mai evidențiate. Pantalonii ușori și lejeri, puțin largi, sunt aliații perfecti. Creează înălțime și ascund surplusurile. 5. Blugii, țigarete, palazzo sau evazați sunt potriviți pentru cine își dorește să aibă efectul de slăbire. Ideale ar fi să fie de culoare închiși și să evităm acele umbre ale materialului pe șolduri. 6. Dacă îți dorești să porți pantaloni scurți, evită-i pe cei prea scurți. Ideal ar fi să fie de o mărime medie și să nu fie prea strânți pentru a nu tăia piciorul în două. 7. La rochii sunt foarte multe modele care pot ascunde imperfecțiunile. Aici putem crea rochii în diferite croiuri, culori și materiale. Este un subiect mult prea lung, de aceea dacă vă doriți o rochie pe mărimea dumneavoastră, eu vă aștept în atelierul meu să creăm împreună rochia mulbisată. Cam atât pentru astăzi. Vă aștept data viitoare cu un subiect la fel de interesant, zic eu. Dacă v-a plăcut, m-ar ajuta un like și un share. V-am pupat! She likes fashion.